Salut, prieteni! Mă bucur să fiu din nou alături de dumneavoastră. Sunt Aurel Voica, terapeut în biorezonanță. Pentru cine mă cunoașteți mai puțin, cu cei mai mulți am relaționat deja, suntem prieteni, mi-ați fost clienți aici în cabinet. Deci am văzut pe grupul pe care l-am fondat recent, Organice Programe Anuale de Sănătate, un interes pentru o anumită situație care e destul de prezentă în ziua de azi. Ne referim la imunitate. Imunitatea, așa, e un concept uriaș. Am văzut cel puțin vreo 80 de titluri de cărți de foarte mare calitate și mi-ar fi foarte greu sau dificil să vorbesc despre toate în acest moment. Așa că în această prezentare generală m-am gândit să încep cu o poveste care a fost acum vreo 150 de ani. La acea dată, durata de viață a oamenilor era în jur de 30-35 de ani. Prin schimbarea unui condițiilor sanitare, respectiv introducerea canalizării, vaccinurile care tocmai apăruseră și introducerea unui sistem medical incipient, durata de viață a oamenilor a crescut așa, spre 70-75 de ani. Ce am vrut să spun prin aceasta? Că atunci când faci eforturi să scoți paraziții și multe alte lucruri toxice din viața ta, durata de viață crește. La titlul pe care l-am pus eu inițial, Imunitatea azi, am vrut să vedem provocările cu care ne confruntăm în ziua de azi. Păi, haideți să luăm o situație pe care bănuiesc o știe toată lumea sau o intuiește, cel puțin. Un parazit oarecare de până Malaezia, de până Indonezia și vorbim de cele mai îndepărtate locuri față de România, poate ajunge în Europa în aproximativ 18 ore. După încă vreo 4 ore, poate ajunge în România, după încă vreo 4 ore, ne poate ajunge în casă. Deci problema pe care a făcut ca să schimbe viața oamenilor acum 100-150 de ani, redevine în forță din nou pe primul loc. Paraziții, căci despre ei vorbim, ca un factor anti-imunitar foarte puternic, sunt din nou prezenți în număr foarte mare în viața noastră. În ziua de astăzi au mai apărut niște complicații. Alergenii, toxinele, radicalii liberi, metale grele. E un melanj foarte periculos pentru oricine. Deci, ce am avea noi de făcut? Cum să ne protejăm de ei? Păi e simplu, nu prea ne putem proteja de acești paraziți, de alergeni, de metale grele. Le găsim peste tot, în aer, în apă, în mâncare, indiferent de unde o luăm, totul este poluat în jur. E bine, și atunci ce am putea face? Așa cum am încercat să subliniez la începutul prezentării, ar fi bine să încercăm să ne protejăm mai întâi sistemul imunitar, în loc să începem să îl creștem cu tot felul de terapii, de pastile și de alte lucruri. Haideți să vă ofer câteva căi. De pildă, în casa noastră. Și mă refer aici la principala noastră linie de apărare cu exteriorul. Mă refer la pielea noastră. Pielea noastră este cel mai mare scut imunitar.
Am căutat recent, făcut un mic studiu pe internet vis-a-vis de ce anume conțin detergenții de vase și cosmeticele. Am găsit pe aici niște lucruri, dar sunt convins că nu o să vă placă să le auziți. Totuși, haideți să le subliniez. Am subliniat câțiva componenți care există în toți detergenții, aproape peste tot. La cosmetice nu m-am mai grăbit să fac acest studiu, că deja m-au luat fiorii. Și văd aici benzil salicilat. Alergii, da. Imunotoxicitate, da. Probleme la nivel endocrin masculin și feminin, da. Ecotoxicologie, da. Restricții de folosință, da. Și este un produs foarte prezent în toți detergenții. Un alt produs pe care l-am găsit total întâmplător. Policarbofil. Păi și ăsta ce face? Păi vedem că crampe stomacale severe, hemoragii rectale, influențează puternic mediul digestiv. Mai găsim și alții. Biosurfactanți. Și cu ăștia te doare capul. Deci, pur și simplu, este o avalanșă și un atac în cascadă asupra imunității noastre. În ceea ce privește cosmeticele, acum vreo 20 de ani am citit un material, o travă din cosmetice. A dispărut destul de rapid atunci, totuși am aflat că o femeie ingerează anual aproximativ 2,3 kg de substanțe toxice, periculoase sau otrăvitoare. Un bărbat ceva mai puțin cam 1,7. Deci, și acum am vorbit numai de toxinele pe care le luăm extern. Nu am pomenit nimic de toxinele alimentare, de eurile așa cum le cunoaștem. Și dumneavoastră mă întrebați ce să luăm pentru imunitate. Păi, în primul rând, fraților, ar trebui să ne protejăm noi. Dacă nu ne protejăm noi, nu ne protejează nimeni. Cred că e limpede acest aspect. Cine dorește, eu o să las. Am descoperit un buton numit fișiere unde pot să pun niște indicații cu ce am luat eu, ce au luat și alți cunoscuți prieteni. Deci produse pentru curățenie casnică, bio, care nu au absolut deloc aceste riscuri. Dacă o să vă uitați acum, dacă vă duceți și luați un săculeț cu detergent, o să vedeți pe el, aproape pe toate am văzut la market că există, restricții pentru copii. Reacția foarte severă la nivelul ochilor. Și însoțite toate de indicația, consultați medicul. Zic, bă, frate, asta e o chestie hard, așa. De acolo e un detergent. De ce înseamnă asta? Ei bine, da. Sunt chestii care sunt toxice pentru viața noastră. Iar dacă punem la socoteală că în fiecare an mai coborâm câte o treaptă, evident și sistemul nostru imunitar mai coboară o treaptă și starea noastră de sănătate, starea de bine mai coboară ușurel câte o treaptă, pentru că bătrânețea este un fenomen natural și nu trebuie să ne speriem.
speriem, rezultă că ar fi o idee bună să investim ceva și în viața noastră. Dacă nu am făcut-o până acum, că am avut rate de plătit la casă, la mașină, că am crescut copii. Ok, avem casă, avem mașină, copiii au crescut. Haideți să avem și puțin grijă de noi. Din acest motiv, prima și cea mai importantă regulă este să ne facem ordine în modul nostru de viață. Să-l facem cât mai curat. De asemenea, numai după aceasta, am putea vorbi de primul pas în restabilirea imunității noastre, deparazitarea și detoxifierea. Cu paraziții și cu toxinele e o întreagă poveste, în sensul că îi dai astăzi afară, până mâine apar alții. Din acest motiv, cam o cură de deparazitare de 2-3 ori pe an ar fi foarte indicată pentru oricine. La detoxifiere, din nefericire aici am numai exemple triste. La mine în cabinet vin oamenii cu probleme, nu cei care nu au nimic. Tulburările au fost absolut majore. Vă recomand să dați atenție acestei cure. Nu vă apucați să faceți detoxifiere luate după ureche. Riscurile sunt absolut majore. Cu altă ocazie am să vorbesc și despre această detoxifiere. Detox, toxic. Păi dacă e o chestie toxică, ar trebui să ne pregătim cumva corpul înainte, să cunoaștem riscurile și ce avem de făcut dacă se încurcă lucrurile. Cu toată dragostea vă spun, riscurile sunt foarte mari. Deci, ce anume recomand eu pentru partea aceasta de restabilire a imunității? Foarte mulți dintre dumneavoastră o să rezumne ceva așa, punct, chipul lovit să meargă rapid. Există și așa ceva și de foarte mare calitate. După vreo 15 ani de zile de când am încercat tot felul de rețete, am reușit să ajung și eu la ce mă interesează. Sunt preparate pe bază de polifenoli, au fost testate clinic de nenumărate ori, sunt inventate de mari cercetători medicali de la Stanford, reuniți sub o firmă de prestigiu Neolife. Și aici, până la urmă, am găsit ceea ce mă interesa pe mine, adică și o sinergie a acestor produse. În plus, având și o compatibilitate maximă cu corpul omenesc. Deci, produsele acestea pe care să vă spun câte ceva despre ele. Un carotenoid, chestia asta a dovedit clinic în aproape toate cazurile, crește imunitatea cu 37% în 20 de zile. Mai reduce și colesterolul, reduce antioxidanții din sânge și din țesuturi, susține metabolismul și organele vitale. Formula a fost patentată. Are cei mai puternici carotenoizi cunoscuți. Sunt și efecte bune împotriva cancerului, împotriva bolilor cronice, diagnosticelor cronice. Îmbunătățește toate nivelurile antioxidante din sânge și susține sănătatea organelor interne. Așa, ce mai spune pe aici? Este cel mai echilibrat supliment și l-am folosit de mai multe ori și pot să spun că în prima săptămână deja efectele se simt. Un alt produs extraordinar, carotenoid, crucifere. Cruciferele sunt legumele, fructele acele în cruce.
Cel mai important element pe care toate cercetările le-au dovedit a fi important este licopenul din pătlăgica roșie. Însă acestea, dacă sunt reunite împreună cu nucile, cu brocoli, cu alte câteva plante în anumite cantități, deja se ajunge la niște fenomene absolut remarcabile. Corpul își depășește propria inerție și trece într-o altă stare. Aceștia susțin arderea grăsimirilor și zaharurilor din sânge, fiind benefice pentru ficat, pentru sânge, tranzitul digestiv. Cum am spus, e format din crucifere, au brocoli, ridichi, varză verde, muștar negru. Deci ele sunt și anticancerigene, foarte benefice în problemele de sân, prostată, căptușala uterului, plămânului, colonului și alte tipuri de probleme de ordin foarte grav. Un alt supliment, tot din polifenole, ar fi flavonoizii. Vedem în ziua de azi, cu această problemă cu pandemia, că primul lucru pe care îl face acest virus sau bacterie acționează la nivel sanguin. Cele mai flavonoizi de cea mai bună calitate, tot aici am găsit eu, având în trecut diagnosticuri destul de severe, tromboză profundă și alte lucruri. Acum nu mai am. Așa, din nou găsim aceste flavonoide, resveratrol și alte lucruri. Deci susține circulația, întărește vasele de sânge, le reface elasticitatea și rezistența. Sănătatea celulară din nou crește, sunt indici de creștere. Refacerea țesuturilor în organism și sunt lucruri absolut remarcabile. Acest trio de flavonoizi, deci l-am observat în foarte multe situații, am observat efectele benefice. Oameni bolnăvicioși cu tot felul de probleme care nu se mai terminau, dintr-o dată se schimbă echilibru. Și ultimul și cel mai important din toate, Botanical Balance. Acesta e o chestie absolut genială. Sunt antiinflamatoare, favorizează digestia pe multe segmente, colitele ulcerative, acțiuni cardiovasculare, prevenirea, tratarea cancerului, acțiuni neurodegenerative și o groază de alte efecte benefice. Pentru a ieși din starea în care suntem și a trece într-o stare superioară, eu vă recomand aceste 3-4 produse. O să scriu și cum puteți intra în posesia lor. Trebuie să vă înregistrați, să lăsați adresa pentru curier, să vă înregistrați în prima casetă cu 10% reducere. Le comandați și le plătiți când sosește curierul. Am să mai pun în acest document și niște terapii zilnice, săptămânale, lunare sau anuale pe care eu le recomand. Tot pentru imunitate. Vorba de terapia cu spirulină, moringa și pulbere de ors verde. Moringa este o plantă care are vreo 8-9 aminoacizi esențiali. Acum, dacă trebuie să știți că dacă corpului îi dai aminoacizi, îi dai enzime, îi dai minerale, vitamine, se repară de orice ar avea. Și cel mai important, se echilibrează. Chestiile astea, ultimele pe care vi le-am spus, nu au un gust chiar așa de bun, însă efectele se văd în primele 3-4 zile. O să trec și aceste rețete, de asemenea o să vă las și o rețetă pentru antiinflamatorii. Asta e boala secolului, toată lumea
are așa ceva datorită alergenilor din corp. În zilele următoare voi face un nou filmuleț despre imunitatea copiilor, imunitatea persoanelor vârstnice, de asemenea și imunitatea persoanelor care au diagnostice sau boli cronice. La fiecare situație, imunitatea se schimbă și e bine să știm despre ce e vorba ca să ne putem proteja. Vă mulțumesc că urmăriți acest videoclip. Dacă aveți întrebări, vă rog să mi le puneți și, de asemenea, o să caut tot pe undeva pe la documente. Probabil o să-l denumesc contact. Cum mă puteți contacta atunci când aveți întrebări, dacă aveți probleme sau dacă nu doriți ca problema dumneavoastră să fie discutată în mod public pe grup, mă puteți suna. Vă mulțumesc și vă urez din nou un an frumos, un an benefic, să fim sănătoși și să avem grijă de noi.